Astăzi urmează să pun pietrele, dar înainte de toate o să aștern un material special pentru ca să nu crească buruienile. Și mai întâi o să fac aceste pregătiri, apoi mergem să procurăm pietrele și după să le punem împreună. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Ne aducem aminte de copilărie, cum facem noi, fulgii din hârtie, care le lipim pe ferestre. Facem așa o chestie, pentru că asta o să fie centrul la unde să fie brăduțul și mai facem o tăitură să-l putem aranja. Și în felul următor am pus și materialul pentru pietre. Așa urmează să pun două straturi să fie mai puternic protecția și așa până la toate tuile. Am fiind să spun materialul, așa că mergem pe piatra deja. Piatra asta, ca tare, se folosește pentru construcție, dar eu o să o folosesc ca decor la brăduții mei. Așa că rezultatul o să-l vedeți după ce finisez lucrul. Around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Așa un rezultat mi-a ieșit cu prima zonă, însă nu este tot, pentru că mai am și cealaltă parte, unde exact la fel trebuie să fac, așa că veți vedea rezultatul în următorul clip.